Bună, bună, dragii mei! Ce faceți voi? Eu sunt Ena. Astăzi vreau să vă zic ceva interesant. Sunt foarte multe situații în care noi avem mucoasa nazală uscată. Eu, de exemplu, pun pe calorifer un bol, un castron, da, cu apă. Bine, sunt și alte recipiente, infuzoare, fel de au apărut atâtea chestii tehnice în care diffuserul, în care degajă și vaporizează camera, se pun uleiul, cine n-are, n-are, cine are, are, dar, de exemplu, nu avem, da, condițiile astea optime, așa, maxime și tehnologice în casă. Vă dau un exemplu cum îmi umidific eu mucoasa nazală. Am un flacon, este de la cu totul altceva, a fost Bixtonim, dar el se poate desface. Vedeți? Desfăcându-se am o condiție optimă să utilizez acest flacon. Am aici de la First, Forever First, flaconul, aici am în siringă și voi turna să-mi umplu acest recipient cu care voi pulveriza în narina dreaptă. Ar trebui inițial să am pentru narina cealaltă altul, că e foarte posibil într-o narină să ai stafilococ și în cealaltă nu. Așa este igienic. Important este că am unul, da? Acum pot să-l dezinfectez cu alcool, puțin îl flutur așa să se usuce alcoolul și pot să pun în narina cealaltă. Cam peste 9 secunde aș putea reutiliza și narina cealaltă dacă nu am două recipiente. Și momentan nu am două recipiente, aia este, da? Vă doresc sănătate maximă. Aveți grijă de mucoasa nazală, deoarece este foarte importantă. Mai există, să știți că rinopantein, cred că se numește, cu vitamina A, e un produs. Este suficient de scump momentan în perioada asta 40 și ceva de lei. Nu avem bani să ne luăm asta, putem să ne punem gelul de aloe. Dacă nu avem nici gelul, am zis greșit, picăturile de fărs de aloe, dacă nu avem nici această posibilă soluție, poate avem niște ulei de cătină și pe un băț de ureche introducem, umectăm puțin cu ulei, stoarcem, apăsăm pe recipientul respectiv să nu fie prea îmbibat și atunci în narină ne vom introduce bețișorul cât de cât, nu foarte adânc, da, până așa, unde trebuie, și vom badijona mucoasa nazală cu un bețișor o narină, cu cealaltă a doua narină. Vă doresc sănătate maximă, numai bine!